Amenajarea spațiilor medicale este un proces complex și diferit de cel al clădirilor rezidențiale sau office. Arhitectul Raluca Boroș ne explică aceste diferențe în cadrul unui proiect în curs de amenajare, o clinică stomatologică cu sedare profundă, care se pregătește să devină una dintre cele mai mari și avansate unități de acest fel din sud-estul Europei. Amenajarea spațiilor medicale, în special celor destinate îngrijirii stomatologice, implică nu doar respectarea unor reglementări stricte, ci și crearea unui mediu eficient, sigur și confortabil pentru pacienți și personalul medical. În proiectele de acest tip, arhitecții și inginerii se confruntă cu provocarea de a îmbina designul cu cerințele funcționale și de siguranță specifice sectorului medical. Arhitectul Raluca Boroș ne explică aspectele cheie care guvernează acest tip de proiecte. Ne vedem din nou în șantierul celei mai mari clinici stomatologice cu sedare din Europa. Suntem mult mai plinuți decât ultima dată când ne-ați găsit, adică am reușit să închidem tot ce înseamnă instalații electrice și sanitare și termice cu HVAC, adică au fost montate cablurile și s-au tras tot ce înseamnă prize, curent slab, curent electric necesar atât unitelor dentare cât și celorlalte echipamente. Au fost trase cablurile și pregătit HVAC-ul. Unul dintre cele mai importante aspecte este dimensionarea corectă a instalațiilor electrice, sanitare și HVAC. Spre exemplu, echipamentele medicale de înaltă performanță, cum ar fi unitățile dentare și aparatura de sedare, necesită o alimentare continuă și stabilă cu energie electrică, apă, canalizare și vacuum. Sistemele electrice pentru spațiile medicale sunt mult mai complicate pentru că avem un consum electric foarte mare și atunci tabloul electric trebuie să fie foarte bine dimensionat de la început pentru a susține și a suporta toți consumatorii, altfel ne putem trezi că avem probleme. Mai mult decât atât, există fie o parte de generator, fie o parte de baterii, în cazul în care se oprește curentul în timp ce pacientul este în tratament, care să permită continuarea funcționării tuturor echipamentelor între 4 și 10 ore în funcție de gabarit și dimensiuni. Un alt factor crucial în amenajarea clinicilor stomatologice este igiena. Materialele folosite pentru finisaje trebuie să fie ușor de curățat și de întreținut, având în vedere riscurile de contaminare în mediile medicale. Au fost pregătite instalațiile pentru uniturile dentare, respectiv alimentare cu apă, canalizare, vacuum, energie electrică și acum pregătim practic închizând pereții pentru finisarea pereților. Fie vom avea placări de tipul acesta, pentru care ne-am pregătit și atât am rigidizat pereții cât am lăsat și partea de alimentare electrică, fie vor fi șlefuiți și zugrăviți dacă vor fi pereți simpli, fie urmează să primească un finisaj de tip tapet sau unul de tip lemn mobilier. Designul acestor spații trebuie să permită integrarea ușoară a echipamentelor și sistemelor de infrastructură esențiale și în același timp să fie unul prietenos care oferă confort. Este momentul în care arhitectul intră cu adevărat în scenă, pentru că până acum am avut doar rolul de a contracta și de a avea o viziune generală asupra spațiului. Am comandat ușile, ele sunt în drum spre noi, așteptăm montarea lor și deja avem pregătite layout-urile cu fiecare perete în funcție de decorul pe care urmează să-l primească. De asemenea, am comandat tot ce înseamnă lămpi, prize și întrerupătoare și urmează simultan montajul lor. Fiecare detaliu contează în crearea unui spațiu care să răspundă celor mai înalte standarde din domeniul stomatologic. În acest sens, colaborarea între arhitecți, ingineri și specialiști în sănătate este esențială pentru a obține un mediu sigur și performant atât pentru pacienți cât și pentru personalul medical.